Arealul Dobrogean este unic în lume pentru complexitatea formelor de relief întâlnite aici, dar și a speciilor de plante și animale. Delta Dunării, Podișul Nord-Dobrogean, cu multitudinea de rezervații și situri naturale, trebuie protejate și conservate astfel încât orice intervenție în infrastructură și dezvoltarea comunităților să se facă respectând toate normele de siguranță. Mecanismul ITI Delta Dunării s-a implicat activ și în acest sector și a reușit prin intermediul unor proiecte cu finanțare europeană să aducă un aport substanțial la tot ceea ce înseamnă biodiversitate. Unul dintre proiectele etalon este managementul integrat al Podișului Nord-Dobrogean. Proiectul a avut un buget de peste 20.500.000 de lei și a vizat în principal realizarea planului de management pentru această zonă. A fost remarcabil în cadrul proiectului faptul că s-au folosit metode novatoare de realizare a planului, în principal realizată pe consultarea comunităților locale, pentru că am respectat principiile directivelor europene din domeniul conservării biodiversității. Practic au fost identificate cele mai bune soluții pentru protejarea mediului, pe de o parte, dar și dezvoltarea în acord cu normele de mediu a comunităților locale. Pentru noi comunitățile au fost extraordinar de importante și am avut acțiuni prioritare pentru ele. Pe lângă studiile de fundamentare ale planului de management, care au reprezentat cam 68% din bugetul proiectului, 10% au fost către activitățile de informare, conștientizare și educare. Asta pentru că doar în Podișul Nord-Dobrogean se găsesc 9 tipuri de habitate naturale pentru 99 de specii de păsări, 74 de specii de plante și 18 specii de mamifere. Podișul Nord-Dobrogean este o zonă peste care se suprapun 4 situri Natura 2000 vaste, în care sunt încrustate 17 rezervații naturale. Arealul lui, în suprafață de 84.000 de hectare, se desfășoară de la adunarea veche Brațul Măcin, peste stepele Podișului Casimcea și peste pădurile Podișului Babadac, până în buza deltei. Intervenția mecanismului ITI se vede și în proiectele desfășurate chiar în rezervația Delta Dunării. Aici, prin intermediul finanțărilor europene, s-au desfășurat lucrări vitale pentru biodiversitate. Toate acestea erau menite să rezolve niște probleme urgente ale rezervației. Pe de o parte, aspecte ce vizau îmbunătățirea condițiilor hidrologice, a nivelurilor de apă în Delta Dunării, prin faptul că toate aceste complexuri pe care noi le știm generic sub denumirea de delta, complexuri în număr de 7 la număr, se caracterizează prin debit, nivel și distribuție. Felul în care apa este distribuită în aceste complexuri lacustre este foarte important pentru toată economia de mediu a rezervației biosferei. Astfel, rezervația biosferei Delta Dunării își asigură conservarea pentru tot ceea ce reprezintă în Europa și chiar pe glob. Parcul Național Munții Măcinului este și el beneficiar al finanțării prin mecanismul ITI Delta Dunării. Noi am utilizat acest mecanism pentru a proteja și a reface o parte din habitatele care sunt protejate la nivel european prin directiva Habitate, făcând reconstrucție ecologică la habitatele cu stejar, habitate cu vercinee, și de eliminarea unor specii invazive și în principal a specii oțetar fals, Ailanthus altissima, o specie care odată ce se instalează distruge tot în jurul ei. Astfel, splendoarea Parcului Național Munții Măcinului este conservată și protejată. Suprafața parcului este de 11.000 de hectare, iar peste jumătate din speciile de plante din România se găsesc aici. Tot aici se mai găsesc și 1.000 de specii de fluturi, dintre care 3 specii se găsesc doar în acest parc, nemai fiind descoperite în alt loc de pe glob. Proiect cofinanțat din Fondul European de Dezvoltare Regională prin Programul Operațional Asistență Tehnică 2014-2020.